sunt, dar important este să nu mai joci cu noi. Wow! Ia uite-mă cum fac! Ia uite-mă cum fac! Ca un copil! Uai, ai, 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 ai! Ai, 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 ai! Wow, mi-am revenit pe contul meu, mi-a dat drumul la live-uri și dacă te bat, te... Dorine, te pupă rău de tot, îți mulțumesc din suflet, să-ți trăiască fetița și băiatul. Nec, follow, Nec! Mai zboară un avion pe aici! Mai zboară un avion pe aici, să fim siguri că aveți grijă la final. Aveți grijă la final. Dați-le follow la primii 3. Dați-le follow la primii 3. Ia, ia, ia! Uai, ai, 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 ai! Victorașe, mi-ai făcut-o iarăși, Victorașe. Aștepta mesajul! Victorașe! A zis Dorin, bagă-te, bagă-te, bagă-te că te ajut! O să fiu lângă tine! Oh, tu te joci cu noi! Tu te joci cu noi! Tu te joci cu noi! Mai sunt 30 de secunde. Ce dar faci? tu nu te mai juca cu noi și nu ne mai deranja. Dacă eu bătaie nebunesc. Dacă eu bătaie și cum face o să urle, cred că l-aude tot blocul să moară de la magazin până la Ghencea. Ai, râs, m-am făcut să și râdeți, dar nu contează. Dați-le follow la primii 3 la mine și mie la contul dacă mi-a deschis contul. Oh, mi-e frică mie de finalul ăsta să nebunesc dacă au... Și avem ceva pentru tine. Stai așa, stai un pic pentru Nașu, Pane Băncică, care acum trage plapuma peste el. Ia. S-aude? Stai un pic să conectez Bluetooth pentru tine. Stai că am o melodie pentru tine, să nu mai mă provoci niciodată să joci tu cu noi. Dați-le follow la primii 3 îngerași, vă rog în sufletul meu. Stai un pic. Am o melodie pentru tine că ești Nașu aici, stai. Cu care voi, mă? Cu care voi? Stai. Ce? Ia. Stai. Ia uzi. Avem 3400 de oameni. Ia uite. Vă mulțumesc la uite cum trebuie să mergi. La toți pentru tap-tap. Uite cum trebuie să mergi. Stai cum mergi. Ia, stai. Mersi, frate, să-ți trăiască familia. Stai să vezi cum trebuie să mergi, stai. Nuțu Ionuț, dăm follow pe Instagram, Cătălin la fel. Dani, uite cum trebuie să mergi. Ia uite cum trebuie să mergi. Ia uite. Nuțu Ionuț, scrie-mi acolo în privat. Nașu, Pane Băncică, somnușor. N-are treabă, eu trebuie să fac doar programarea. Dacă ai idee așa, ca idee, m-am băgat sub plapul, mă. Ai vorbit? M-am băgat sub plapul, mă. Bate-te la somn. Dacă nu se băga Micula, te omoram. Eu n-am vorbit cu nimeni, asta e farmecul meu, că eu intru pe live așa și sunt nebun. Nu vorbesc cu nimeni niciodată. Oamenii pot confirma. Dacă cu parcă era într-o barcă și barca s-a răsturnat în apă, dacă și cu parcă era într-o barcă, barca s-a răsturnat în apă. Dacă parcă nu era în barcă. Momentan. Fapte bună. Nu faceți gălăgie că doarme Nașu, Pane Băncică. Nu faceți gălăgie. Pentru toți prietenii mei care suntem 3500 de oameni aici, vreau să vă mulțumesc la toți și vreau să țineți cont că tot eu odată. Și respect îngerașii. Și respect pe toți îngerașii. Pup și iubesc. Ai. Păi tu te joci cu noi! Hai mă să mai dăm drumul la 1. Eu o să mor pe live-urile astea. Tu te joci cu noi, mă duc să mănânc și eu, că am intrat pentru tine special să stau pe live. Hai mă, apasă pe ăla, ia apasă pe ăla. Hai să nu mai se bage nimeni. Nu mai joc, ies ca să merg să mănânc. 1. Lasă școurile, că mă super. Dar fără nimic, joc de la cu drag, să fiu cu drag, să nu zici. Gata, cu drag joc. De la 3-0 n-am dat să mai joc. 4, gata. Îngerași, dați-i follow să vă citeți numele. Pe ce loc sunt pe ăsta, mă, să nebunesc? Mamă, pe 20 pe ăsta. Apasă pe alea două toate. E ultimul meci, Gerard, mai stau cu voi de vorbă 5 minute și ies, gata. Voi vă mulțumesc la toți, sunteți minunați. Victor, îți mulțumesc în tot sufletul meu. Gabriel, îți mulțumesc în tot sufletul meu. Radule, Nec, Ane, m-ați susținut toată ziua, sunteți nebuni, vă mulțumesc în tot sufletul meu. Toate nimic. E Micula la el, zic toți oamenii. Dar nu contează. Eu asta zic, eu sunt de-aia și oamenii mă apreciază că eu în viața mea nu vorbesc cu nimeni și fiecare face ce vrea. Eu aș mereu spus asta. Ascultă-mă să spună fratele tău ceva. Lumea a încercat să-mi facă dușmănie cu Micula, înțeles? Că știa că dacă devenim noi prieteni,
Dar oricum n-am nimic. Omul, am vorbit cu omul, ce a fost de înțeles a fost atunci o discuție, mi-am retras cuvintele și atâta tot. Dar oricum mă bucur că oricum te-am distrus, te-am omorât, am 5-0. Da. Te-am bătut cu 5-0, a venit Micula doar ca să... El pe mine m-a bătut, Dar pe mine nu mă deranjează că a venit Micula, îl pup și îl respect. Și încă o dată îmi retrag cuvintele, nu că m-a bătut. Dar îmi retrag cuvintele pentru că am greșit față de om aiurea. Doar că am fost îmbârligat de alții. N-are nimeni. Cineva, nu mai retrăgeam cuvintele. Dar omul n-a greșit cu nimic, frate. Cu nimic n-a greșit omul. Băi, jucătorii trebuie să înțeleagă care fac TikTok. Nu are cum nimeni niciodată să spună la oameni unde să meargă sau să nu se bage. Fiecare face ce vrea cu banii lor. Ăsta e mesajul. Normal, frate, dar uite că eu am Halil Vrăjeala la oameni și... Ăsta e mesajul meu la toți. Fiecare face ce vrea cu banii. N-are dreptul nimeni să se supere. N-are dreptul nimeni să se supere pentru cei care fac TikTok, să se supere că mie îmi dă, ție îți dă, fiecare face ce vrea, că nu-ți bani. Nu, frate, nu m-am îmbârligat lumea, cu Micula. Da, eu am transmis mesaj general. Eu am transmis mesaj general. Am transmis mesaj general în total pentru oameni. Este un mesaj general ca cei care... Eu că intru cu el la urmă. Spuneți că intru cu el. Cei care fac TikTok n-au cum să se supere niciodată. În fiecare trebuie să lase oamenii să facă ce vor, ești nebun. Pentru că pe TikTok aici am văzut că mulți, sau ăștia care dau mesaje la oameni, mai sunt ăștia pe internet care dau mesaje, că îi primești chiar și eu. Primește și vară mea, primește și mă mesaje, susțineți-mă la meciuri. Care faceți asta de au succes și nu se văd niciodată. Nec, te pup, Nec. Eu trebuie pe Nec, mulțumesc frumos. Nec, Flor, Ioana, vă mulțumesc, dați-le follow în Geraș. Vă mulțumesc. Haideți voi să bate și noi măcar să fie 5-5. Gata, ultimul meci că ieși eu după aia, nu mai stau. Da, frate, da. Merg să mănâncă, să rup, chiar am tras pe ambele în conturi, am ajuns și la sunt 14 mea. Locul 18. Nu mai joc cu nimeni, băi. Nu mai joc cu nimeni. Nu joc, mai ales cu cei care nu m-au căutat deloc. Când am jucat, când mi-am deschis contul nou, mulți nu m-au căutat să joace deloc cu mine. Acum vor să joace cu mine toți, ca să-i urc pe toți. Nu joc, să se joace între ei. Nu joc. Joc cu cei care au jucat cu mine pe contul mic când l-am făcut. Am spus asta și repede. Da, bă, mi-e frică de Micula, nebunule. De ce? Care-i problema? Dacă am greșit la om fără să-mi dau seama, tâmpitule, ești un tâmpit și un prost, iarăși vrei să puneți pai pe foc? Prostule care ești prost. Adrian... Îmi dați filmarea, vă rog, în Geraș, acum pe care ați făcut-o la finalul meciului cu Fanes, îmi dați filmarea și o să postați și ce mai pe aici cu chestia astea, cu TikTok, cu internet, cu oamenii care se roagă de alți oameni ca să facă bani, înțelegeți? Să-mi dați și asta, adică gen care dau mesaje în privat la oameni, care dă mesaje în privat la oameni să îi susțină, sau am meci, veniți la meci oficial, sunteți niște oameni care nu o să aveți succes niciodată și poate oamenii vor veni de obraz sau de că îi obligați sau vor veni la ei în Geraș și nu o să facă nimic intenționat, că dacă vreau avantaje nu juram sau nu vorbeam. Deci asta este ideea mea. Asta este ce am eu de zis pentru toți în Geraș, toți oamenii de pe TikTok. Vă pupă, dați follow la primii 3 în Geraș. Deci sunt cu două conturi, suntem în top în Geraș. Să vorbească Eurea toți, că nu mai bag în seamă. 2 conturi. Vorbesc de oameni, Eurea. Nu mai vorbiți, frate, de Micula, nu mai jurați la mine pe live. Dacă vreți, duceți-vă în altă parte. Vă zic să nu mai jurați de lui. Dacă vreți, jurați în altă parte, nu mai jurați la mine. Locul 18, vă mulțumesc în Geraș. Dăm drumul la sunet. Sunt și pe prim. Te aud, măi. Zice lumea că mi-a oprit sunetul. Nu, cât am zis aia, cât vorbeai tu cu Victor, am vorbit eu ceva, niște chestii despre pe TikTok, știi? Ultimul meci, da? Da, finule, dar poate te bagi și eu meciul ăsta să fie 5-5. Nu ce problemă. Nașule, Speedy, tu la meciul, băi, eu la meciul cu albanezi nu dau mesaj la nimeni, băi, eu am făcut TikTok și am făcut un eveniment. Eu n-am scris la nimeni, vino, susține-mă pe mine. În viața mea nimeni n-are nicio dovadă. Uite ce zice cineva și a cerut scuze, Fan e un caracter mare. Da, frate, pentru că a avut omul dreptate, sunteți nebun la cap. Am Halil Vrăjeala la oameni și am vorbit taiurea de om. Am inventat niște lucruri, că n-am ce era să zic. La final o să vedeți. Nec, îți mulțumesc frumos. Te pup, mersi, fratele meu. Marius Constantin, te pup. Arabule, te pup, fratele meu. Dați-i follow lui Marius Constantin. 6-4, dați-le follow la primii 3 în Geraș. 6-4, frate, mai bătut, ești mai bun, cel mai bun sunt în Geraș. Și în Gerașilor vă pupă toți, sunteți cei mai buni, băi. Și noi te pupăm. În Geraș sunt cei mai buni. Nec, îți mulțumim, dați-i follow lui Nec. Îi salut pe toți de la tine acolo. Și eu. Am făcut show frumos, ne-am distrat. Am făcut show frumos. Ai grijă de tine, te-am și enervat, mai și enervat. Ăsta este show, lumea să înțeleagă că e show. Trebuie să faci show pe TikTok. Dacă nu făceam show, nu se întâmpla ce s-a întâmplat. Dacă stăm clasic așa și nu facem nimic, nu se uită nimeni, că nu le place. Show e show.